căsătoriilor din municipiul Chișinău, 9 iunie anul 2017, se înregistrează căsătoria cetățenilor Republicii Moldova, Vadim Papuc și Ana Ciocoi. Pe acest picior de ploaie, cu numele dulce Moldova, în una din cele mai frumoase luni, își împreunează destinele doi tineri, frumoși la chip și la suflet. Stimați Vadim și Ana, această deosebită zi va rămâne în memoria dumneavoastră pentru totdeauna, ca o zi a bucuriei, o zi a dragostei ce o purtați unul pentru celălalt. Păstrați intactă iubirea, Duhul Sfânt al ei. Îndeplinind înalta misiune de stat, înainte de a vă înregistra căsătoria, rog să vă răspundeți. Dorința dumneavoastră de a crea o familie este sinceră și benevolă? Rog să răspundă mireasa. Da. Rog să răspundă Mirele. Da. În fața nașilor, părinților, rudelor și prietenilor dumneavoastră, ați manifestat dorință reciprocă de a crea o nouă familie. Dragii mei, fie ca acest fer, da, să facă din căsnicia dumneavoastră o artă. Rog să confirmați această decizie importantă prin semnăturile dumneavoastră pe actul de căsătorie. Poftim împreună. Be there to take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall, it'll fall upon us all. În conformitate cu prevederile Codului Familiei al Republicii Moldova, domnul Vadim Papuc și domnișoara Ana Ciocoi sunt declarați soț și soție pentru toată viața. Uniți astăzi și pentru totdeauna ca simbol al fidelității și al dragostei veșnice. Sus. Cum două mulți, sus. Dăruiți-vă unul altuia primul sărut familial. Dacă viața poate fi comparată cu grădină de trandafiri, certe că trandafirii au și spini, iar cei care vă vor ajuta să ocoliți sunt ei, scumpii și dragii voștri nănășeni. Iubiți-i, respectați-i. Ei sunt cei care vor aduce sărbătoarea în casa voastră. Sunt cei cărora le veți împărtăși lacrima de dor și bucurie. Stimați nași, vă felicit din suflet cu ocazia acestei frumoase și speciale sărbători, dorindu-vă sănătate. Să aveți parte de toată stima, dragostea și recunoștința ființelor dumneavoastră. Sunt convinsă că veți fi cel mai frumos exemplu de demnitate, de omenie, de frumusețe spirituală pentru fiinii dumneavoastră și meritați toate aplauzele noastre. Nu uitați de părinți niciodată. Ei v-au dat viață și v-au oferit tot ce au avut mai frumos și mai scump. În semn de aleasă prețuire și limitare, apropiați-vă de părinții dumneavoastră și mulțumiți-le pentru răbdarea îngerii umană, pentru dragostea care de asta. Dorindu-vă sănătatea, ani mulți înainte și multe bucurii atât din partea copiilor, cât și din partea viitorilor nepoței. Dragi tineri însurăței, de azi înainte sunteți membrii unei noi familii. Bunăstarea vieții și a familiei pe care ați creat-o astăzi este în mâinile dumneavoastră. Să fiți harnici în muncă, dar nici în dragoste, iar omenia să vă fie piatră de temelie. Dragă mireasă, ai ajuns mireasă să ajungi preiasă, care să-ți fie numai cu flori, și casa casă, și masa masă, și sânii leagă de păpușori. Vadim, iubește pe aleasa sufletului tău toată viața și nu uita că, mai frumoasă decât floarea, doar femeia poate fi. În numele statului, Republica Moldova, am onoarea și deosebită plăcere de a vă înmâna primul dumneavoastră document oficial comun, certificatul de căsătorie.
Casă de piatră, luminată de focul dragostei curate, în care să domnească pacea, liniștea, armonia, iar în capul mesei să stea întotdeauna pomenia. Într-un ceas bun și cu noroc. Onorată asistență, stimați oaspeți, aveți onoare și mare fericire să însoțiți tânăra familie acest cuplu superb în sala de banchete pentru a-l felicita. Vă dorim o nuntă de vis, o seară de neuitat tuturor, o viață de poveste. Să mă destăinui, draga mea, să spun ce nu ți-am spus vreodată, chiar dacă poate tu știai. Ești cea mai minunată fată, în viața mea ai coborât din rai. Cât de frumoasă pot să fii, iubito, ridică-ți voalul să te pot vedea. Să ne așezăm aici la țărmul mării, noaptea asta sfântă ești a mea, și-a mea vei fi pe veci de acum încolo, și-al tău voi fi mereu mireasa mea. Cu tine vreau să plec departe, în altă lume dacă aș putea. Ești mireasa vieții mele, tu ești tot ce mi-am dorit, printre sutele de stele. În sfârșit eu te-am găsit, te-am visat așa cum ești, în rochea albă de mireasă. Vreau să vină întreaga lume să-mi vadă inimii aleasă. Slăvădește roaba lui Dumnezeu, Ana cu robul lui Dumnezeu Vadim, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin.
Godește roaba lui Dumnezeu Ana, cu robul lui Dumnezeu Vadim, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. El godește roaba lui Dumnezeu Ana, cu robul lui Dumnezeu Vadim, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Binecuvântează, Stăpâne! Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm! Amin. Pentru pace de sus și mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm! Amin. Dumnezeu Vadim și Ana, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina anunței, și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm! Amin. Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână ai zidit spre om și din coastă lui ai zidit ferit, și ai împreunat cu ajutorul după Dumnezeu. Pentru că așa au făcut slavii tale să vă fie omul singur pe pământ, însuși și acum, Stăpâne, trimite mâna ta în Sfântul tău locaș și împreunează pe robul tău Vadim și pe roaba ta Ana. Pentru că de la tine se împreunează bărbatul lui femeia, împreunează pe și într-o împreunare cu încundunează într-un cu, dăruiește lor oană frunte celor câștigare de pungi cu Vadim, roaba lui Dumnezeu Ana. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Se cunună robul lui Dumnezeu Vadim, cu roaba lui Dumnezeu Ana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Se cunună robul lui Dumnezeu Vadim, cu roaba lui Dumnezeu Ana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu Ana, cu robul lui Dumnezeu Vadim, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu Ana, cu robul lui Dumnezeu Vadim, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu Ana, cu robul lui Dumnezeu Vadim, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, cu slavă și cu cinste, încunânează credință. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încunânează credință. Să luăm aminte! Pace tuturor și Duhului tău! Înțelepciune! Din carte și vedenție sunt dreptul făcute în cetire. Să luăm aminte! Fraților, mulțumiți fără pentru toate numele Domnului nostru Iisus Hristos, lui Dumnezeu și Tatăl, spuneți-vă mău, în fica lui Hristos, femeilor, spuneți-vă bărbaților voștri ca Domnului, pentru că bărbatul este cap femeii, pentru și Hristos este cap bisericii, cu Său care e mântuitor și este, căci pe cum biserică spune lui Hristos, așa și femeile bărbaților, în totul, pentru că suntem în luare de Domnului din carnele noastre lui, deși vă rog pe Tatăl să-și frumusească rebele de viața, și vă rugăm noi de punctarea aceasta mai este, zic de Hristos și în biserică, a străieri și voi
lui la nuntă și sfârșindu-se vinul a zis mamă la Iisus către dânsul, vinau, zițau, ei Iisus ce este mie și ție femei, încă n-a venit ceasul meu. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, că mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Miluiește pentru mila viață, pace, sănătate, mântuire, cercetare, lăsare și iertare păcatelor, rugărilor lui Dumnezeu, noi încurnaților, Vadim și Ana, de Gheorghe, Cănașilor, Gheorghe și Ina, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, și numele Domnului voi chema. Aleluia, aleluia, aleluia. Dați mâna dreaptă un pas. M-ați întâlnit prima dată cu măta. Cu călchinii. Vreau mă. Salut. Salut. Bine, bine. E bă? Da? Să nu zici pe mine. Și eu vreau. Tineri, nași, orășei țineți cu mânie, și încă o rămasă de știi. Binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând într-o dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Și tu mireasă, mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rahila veselindu-te cu bărbatul tău și păzând hotarele lui, că așa a binevoit Dumnezeu. Domnului să ne rugăm și Domnului tău, răbitele voastre, Domnului să ne plecați, ție, Doamne! Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, Troița cea într-o sfântă și de o ființă și începătoare de viață, o Dumnezeire și o împărăție, să vă blagoslovească pre voi, să vă dea o lungime de viață, prunci buni, sporirea vieții și credinței, să vă umple pre voi de toate bunătățile cele de pe pământ, să vă învrednicească pre voi de sfătării bunătăților celor făgăduite, pentru rugăciunile preasfinte, născătoare de Dumnezeu și ale tuturor Sfinților. Amin. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile precurate Maicii sale, ale celor între Sfinți Părintele nostru Nicolae, Arhiepiscopul Mirelor Lichiei, ale
și cu ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pre noi ca un bun și de oameni iubitori. Mulți ani să ne trăiți prin sfârșitele noastre, să Sfântul frumoasă taină Mântuirii, deja acum am plecat ca să o știți, încă nu spunând la zac, să nu restaurant, dar spunând în cerul de Dumnezeu, ceea ce noi vă felicităm și vă dorim cu toți împreună, multă sănătate, fie că acest sentiment frumos al dragostei, cred eu, asta v-a dus aici, nu? N-ați fost trimași. Așa. Să nu dispară niciodată de sufletele voastre și nu la urmă, desigur, să aveți acea capacitate, să fiți capabili de a vă asculta unul pe altul și să vă auziți unul pe altul tot parcursul vieții. Nu spre neasta îți doresc în casă și nu găsesc. Știți când vorbiți, știți când? Încă sunt diferite momente parcursul vieții și mai puțin poate. Sigur, dacă o să vă auziți unul pe altul, o să vă stimați unul pe altul, mai ales că astăzi înainte aveți și un sprijin, cei care o să vegheze ca să meargă cu o rânduială bine la familie, la voi, deci mai ales să vă sprijinească și atunci când sunt momentele mai dificile sau mai grele, care au practic de mai mare familiar, părinții voștri de economie, care sunt de astăzi înainte în nașul voștri, să nu vă fie de rușine, să vă deșați, să vă sfătuiți cu deși, să vorbiți cu deși. Dar asta nu înseamnă că contactați-mă atunci când se va. Din potrivă, să fiți spre mândria lor, spre bucuria lor, spre cinstea și respectul cuvenit ca unii părinți de după acesta. Boiețele să o iei pe voi. Și săraci, încătând la toate greutățile pe care le trece noi, au acceptat lucrul ăsta, atâta acest gest care l-au făcut să nu puteți să facă, că l-au făcut pentru voi, nu pentru voi. Dar și noi la rândul nostru ne încredințăm că așa și este că ați venit aici din dragoste, ați fost aduși de focul dragostei și vă sărtați să mă deja cu primul salut familiar.